Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Subiectele zilei de astăzi sunt: Rusia a anunțat un atac cibernetic fără precedent asupra presei și imagini din satelit. Sistemul antiaerian Panzer 1 a fost amplasat la rafinăria atacată din Feodosia, din Crimea degeaba. Nu a ajutat deloc la oprirea atacului cu drone ucrainene care a lovit ieri cel mai mare terminal de petrol rusesc din Crimea. Autoritățile ruse au anunțat un atac cibernetic fără precedent asupra infrastructurii mass mediei ruse de stat pe 7 octombrie. Compania de radio și televiziune de stat din toată Rusia, Vega TRK, a raportat că persoane necunoscute au spart peste noapte serviciile online ale Vega TRK într-un atac fără precedent, iar ziarul rus Pro-Kremlin Gazeta a raportat că atacul a dus la încetarea informațiilor în întregul stat rus. Canalele TV Rosia 1, Rusia 24, Rusia Cultural, Carusel și aproximativ 80 de companii regionale de televiziune și radio au fost oprite. Ziarul face referire la o sursă din domeniul securității informaționale a Rusiei care susține că grupul de hacker Sudo-RMRF, care ar fi legat de Ucraina, a comis atacul cibernetic. Numele grupului înseamnă o comandă în Linux pentru a șterge fișiere. Canalul TV ucrainean Suspilne, citând propriile surse, a declarat că Sudo-RMRF și-a revendicat responsabilitatea și că angajații VGTRK s-au plâns că atacul a șters toate informațiile de rezervă. Un expert în securitatea informațiilor a declarat pentru gazetă că hackerii ucraineni au folosit cel mai probabil un tip de virus de criptare care șterge fișierele în loc să le cripteze pur și simplu și a avertizat că Vega TRK va trebui acum să închidă vulnerabilitatea și să restabilească copiile de rezervă ale sistemelor sale, dacă s-or mai fi găsit pe undeva aceste copii. Ziua 958 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 8 octombrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la 662.970 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1340 de militari, 7 tancuri, 30 de vehicule blindate de luptă și 47 de piese de artilerie. Rusia a mai pierdut un sistem antiaerian prețios. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. În toamna anului 2022, sistemul antiaerian Panzer S1 a fost amplasat pe teritoriul depozitului de petrol din portul Feodosia ocupat, care a fost atacat cu succes ieri de către forțele de apărare ucrainene. Sursa Radio Libertatea care spune că armura instalată pe podium poate fi văzută atât în filmulețul publicat de către canalul ucrainean Telegram Ateș, cât și în imaginile din satelit. Armura nu a ajutat la respingerea atacului dronelor ucrainene de aseară. Astfel de armuri sunt instalate pe podiumuri pentru a crește raza de detectare a țintei. Anterior, aceste sisteme de apărare aeriană rusești au fost instalate pe teritoriul depozitului de petrol din Tuapse, alături de alte infrastructuri critice rusești. În suburbiile Moscovei au fost plasate mai multe astfel de sisteme, nu departe de reședința lui Vladimir Putin din Novo-Ogariov. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.